Vorbim despre o fetiță care și-ar da viața dacă astfel ar putea să o salveze de la moarte pe cea care a născut-o. Este drama pe care e nevoită să o trăiască o fată care muncește încă de la vârsta de 14 ani, doar ca să o mai țină pe mama ei în viață. O mamă care simte că are zilele numărate. Și asta pentru că de 3 ani femeia luptă cu o boală mult prea cruntă. O boală care parcă vrea cu orice preț să le despartă pe cele două, mamă și fiică. Pian și o vioară, un cântec trist care se poate termina în orice moment. La fel cum și viața lor, împreună, se poate sfârși în orice secundă. Un ceas al morții pe care Andreea și mama sa, Cristina, vor cu orice preț să-l oprească, să oprească timpul și să fie din nou fericite. Să se bucure de o viață liniștită una lângă alta. Dar timpul zboară mult prea rapid. Secundele se scurg parcă din ce în ce mai repede. Iar cel mai înfiorător gând le apasă tot mai tare inimile și așa rupte în bucăți. Mă gândesc cu groază că va veni ziua când o să rămână singur. Aș da și viața mea. Dacă aș putea să o dau, acum aș da-o. Mereu m-am gândit la vorba aceea că Dumnezeu nu-ți dă mai mult decât nu poți duce, dar... Dar tu mai poți duce? Nu. Nu mai pot, deși mă străduiesc. Ea este Andreea. La prima vedere, o fată frumoasă, cu părul bălai, dar cu un munte de tristețe în priviri. Pentru mama ei însă e totul. E eroina ei. Un om care vrea cu orice preț să câștige războiul cu boala mamei sale. Un război, din păcate, mult prea dur pentru vârsta ei. Andreea, ești o eroină. Da. Sunt. Mai poți? Nu prea mai pot, dar încerc să trec peste toate. Așa cum încearcă zi de zi să spere într-o minune. O minune care să o facă să zâmbească cu tot sufletul. Nu doar să-și ascundă durerea, disperarea în fața mamei grav bolnave. Când am zâmbit ultima dată, păi zâmbesc de obicei cum vin acasă și văd pe mama de dragul ei. Dar zâmbesc așa, ironic, ca să zic, pentru că în sufletul meu nu mai eu știu ce e și de câte ori stau și mă gândesc și mă stresez foarte mult pe chestia asta. Mă doar pentru că am și eu nevoie de mama mea cum era aia înainte. O mamă care acum se bucură de fiecare zi pe care i-o mai dă cel de sus. Și asta pentru că simte că zilele îi sunt numărate. Când o văd pe ea, atunci zâmbesc. Și vă spun sincer că stau noaptea și o mângâi în pat și ea dorme și o mângâi și mă gândesc cu groază că va veni ziua când o să rămână singur. Mi-a spus că, mami, vreau să am pe cine să sun. Stau pe groază că ea va rămâne singur. Pentru ea lupt să trăiesc. Eu vreau să trăiesc pentru fată cel mai mult. Cel mai mult. Poate dă Dumnezeu minune. Tot sper într-o minune. Asta cred că visez. Pentru că cancerul știți cu toții că nu prea... Asta. Ce vrea Dumnezeu? Ar vrea să mai trăiesc măcar să fiu, să ajung în ea majoră și să-și nea bacul. Știu că e un copil bun, știu că muncește, știu că o să se descurce, că ea nu o să se lase. Dar gândul că fiica ei va rămâne singură îi mistuiește inima. Mamei Cristina e teamă că pe fata sa nu va mai avea cine să o ducă la altar. Îi e frică ei. Îi e frică și copilei și asta se citește în ochii săi. Ochi care încearcă din răsputeri să nu mai verse lacrimi. Și asta pentru că tristețea îi face și mai rău mamei sale. Tot ce vreau eu și tot pentru ce lupt este ca mama mea să fie bine, să nu fiu singură sau... nu știu.
Te gândești cum ar fi ca atunci când te trezești dimineața să nu mai ai pe mama ta alături? Mă dau seama că mă gândesc aproape în fiecare seară la chestia asta. Și nu e ușor, n-a fost ușor nici de mic copil, că mama e bolnavă de câțiva ani. Nu mi-a fost ușor nici la banchet să mă duc singură, nici măcar rochița de banchet nu mi-a fost ușor să mă duc singură. Când toți copiii erau cu părinții și toți merg cu părinții undeva sau așa, eu să fiu singură mereu pentru că mama e în spital sau nu poate merge sau... E foarte greu. Cât despre cel care ar fi trebuit să se numească tată. Tatălui nu vreau să recunoască. Despre tatăl meu nu știu nimic. Nici nu vreau să știu. Vrea doar ca mama ei să fie sănătoasă din nou. Și pentru asta, Andreea muncește din greu. Încă din ziua în care a aflat că mama ei are cancer. S-a dus la muncă, am zis, nu, las, să mergă două, trei zile. Eu stat toată vara și muncii și după, și în weekendul și următoarea vară și următoarea iarnă și astă vară din nou. Și așa am scăpat și de rate pentru că ai riscat să ne dea afară. Eu mai aveam aproape 2 ani de rată și pentru că am rămas în urmă 3-4 luni de zile, mi se măriseră foarte mult. Iar fata satul și-a luptat și-a plătit, Dumnezeu i-a ajutat. Muncesc de obicei în weekenduri ca să-mi fac bani cât să mă descurc în perioada școlii, să mă ajut și pe mama, să pot trăi oarecum. Și dacă m-aș duce la alimentară și aș vedea o ciocolată, nu mi-aș putea cumpăra pentru că n-aș avea bani. Atunci prefer să muncesc, mi-e greu să mă duc și să mă abțin de la orice. Credeți-mă că stau la cămin și de multe ori nu mă duc. Cumpăr o pâinică cu un leu care mă ține toată săptămâna și stau toată săptămâna și mănânc din pâinea și cu ce mi-au de acasă nu mă duc să-mi cumpăr nici măcar un covric ca să pot să-mi țin de bani. Am făcut tot ce mi-a stat în putință ca ei să ne lipsească. Am foarte mare încredere în Dumnezeu. Dumnezeu m-a ajutat și i-a dat ce-a fost bun. Și eu, știți, ca orice mamă, nu-mi pare rău. La ora actuală are grijă de mine. Am fost în Pampers și am rămas cu fata. A fost chiar în săptămâna Paștelui. Ea o sta lângă mine, aveam un pat acolo la bucătărie și eu aici. Și cum mișcam, ea era prezentă și la un anumit timp mi-a zis, mami, am crezut că mori. La cei 17 ani ai săi, Andrei e greu, dar pentru mama sa nicio povară nu e prea mare. Am făcut-o cu ușurință pentru că e mama, avem grijă de ea ca de un copil mic. Nu mă simțeam nici bine pentru că a decăzut foarte tare dintr-o dată. Astăzi era puternică. Muncea, mă îngrijea ea pe mine și brusc a doua zi să ajung să o îngrijesc ca pe un bebeluș de 5 luni. Dumneavoastră ați crezut până acum că veți muri? Da. Da, da, deci am crezut că voi muri. Chiar am intenționat să merg să cumpăr mormânt aici la Făgăraș ca să nu rămână toată greutatea pe ea. Eram în reanimare. N-am putut vorbi cu ea o oră și ceva, o zi și ceva n-am putut vorbi că pentru că am fost rău. A crezut că a murit și că toată lumea o minte. Îi spunea tu și mami cred că a murit. Cât de mult înseamnă Andreea pentru dumneavoastră? Totul. Pentru ea vreau să mai trăiesc. Pentru că urmează o perioadă grea, nu mai am posibilitatea să-ți mai fac investigații. Nu tot chinui ca să mă reoperez din nou. De câte ori ați fost operată? De 7 ori. Cum ai primit tu vestea asta că mama ta are cancer? Am primit-o ca pe lovitură groaznică. Nu. Pot să spun că m-am obișnuit cu ideea nici acum. Pentru că stau și mă gândesc că e imposibil. Adică mama mea era... se mișca ca o furnică, muncea, ajuta pe toată lumea și acum să nu mai poată să iasă din casă. Cât de mult o iubești pe mama ta? Foarte mult. Înseamnă totul pentru mine. Mama e bolnavă, se simte din ce în ce mai rău.
degeaba sper eu că o să fie bine dacă situația mereu se înrăutățește. M-aș pune poate cu capul pe pernă liniștită dacă aș ști că mă trezesc și este totul normal și mama e sănătoasă și suntem amândouă sănătoase și putem să ne ajutăm una pe cealaltă. Dar când știu că pot să mă trezesc dimineața și mama să nu mai fie, vă dați seama că singura mea dorință a fost ca și este ca mama să se facă bine, să se găsească tratamentul, doctorul care să o aducă pe mama mea cum era înainte. Pentru că mi-e foarte, foarte greu situația asta. Eu vreau să se facă bine, nu vreau să accept ideea că mâine ar putea să nu mai fie.